Iar ideea ar fi următoarea. Odată ce devii pe deplin conștient de faptul că tu însuți ești vulnerabil, vei înțelege și natura fragilității umane în general. Vei pricepe ce înseamnă să-ți fie teamă, să fii mânios și ranchinos, să devii resentimental. Vei înțelege ce înseamnă durerea. Și odată ce vei identifica aceste sentimente în sinea ta și vei pricepe în ce fel apar ele, vei ști și cum să le faci să apară și în alții. Așa se face că noi, ființe conștiente de sine, putem ajunge să stăpânim arta de a chinui pe alții, sigur, ne putem tortura și pe noi înșine, dar acum ne interesează în ce fel putem acționa asupra celorlalți. Consecințele acestei noi cunoașteri se vădesc atunci când ne uităm mai atenți către Cain și Abel, fiii lui Adam și a Evei. În momentul în care cei doi frați au venit pe lume, omenirea învățase deja cum să-i aducă sacrificii lui Dumnezeu. Exista, spre pildă, un tip frecvent de jertfă săvârșit pe altare de piatră special construite în acest scop. Acolo se sacrifica ceva drag, un animal preferat sau o bucată din acesta. Prin ardere, ofranda se transforma într-un fum, într-un spirit care urca până sus în ceruri. Astfel era pusă în scenă ideea de amânare a gratificării în scopul îmbunătățirii viitorului. Sacrificiile lui Abel sunt acceptate de către Dumnezeu, iar Abel o duce tot mai bine. În schimb, Cain este refuzat. El devine gelos și ranchinios, iar asta nu e de mirare. Atunci când cineva cade în păcat și nu mai vrea să aducă niciun fel de ofrandă, e de înțeles de ce Dumnezeu își va întoarce față de el. Acel om se va simți plin de amărăciune și de resentimente, dar în sinea lui el știe că vina îi aparține. Și faptul că știe a cui e vina îi limitează oarecum furia, însă este cu mult mai neplăcut cazul în care cel ce aduce ofranda, deci își amână plăcerea de moment, este respins în ciuda eforturilor sale, în ciuda faptului că s-a căznit și s-a trudit, dar tot n-a reușit să-i fie pe plac celui de sus. În acest caz, individul nostru a pierdut nu doar prezentul, dar și viitorul, iar truda lui, sacrificiul său, s-a dovedit a fi în van. Aceste condiții, lumea devine cenușie, iar sufletul se răzvrătește. Cain este scos din minți de faptul că este refuzat. Îl confruntă pe Dumnezeu, îl acuză și îi blesteamă creația. Ori această reacție se va dovedi complet nefastă. Dumnezeu îi răspunde în termeni cât se poate de limpezi și dă de înțeles că toată vina e a lui. Mai rău, îi spune că s-a lăsat cu bună știință atras în păcat. Așa că acum trebuie să suporte consecințele, ori nu asta și-ar fi dorit Cain să audă. Nu doar că Dumnezeu încearcă să-și găsească niște scuze, nu doar că îl rănește, dar îl și jignește pe Cain. Înveninat ca urmare a acestui răspuns venit din partea Domnului, Cain urzește un plan de răzbunare. Într-un spirit de frondă, Cain îl înfruntă pe Creator și dovedește multă temeritate. Cain știe cum să-l facă pe semenul lui să sufere. El este conștient de sine,
Iar această luciditate a devenit mai acută odată ce a trebuit să sufere și să se simtă rușinat. Mai departe, el îl ucide cu sânge rece pe Abel, își omoară fratele propriu său ideal. De vreme ce Abel reprezintă exact ceea ce Cain și-ar fi dorit să devină. Prin această crimă, el rănește pe sine, el se rănește pe sine, rănește întreaga omenire, dar și însuși Dumnezeu. Prin gestul său, el reușește să se răzbune și să întoarcă lumea cu susul în jos. Este un fel de a se opune însăși existenței, de a protesta față de insuportabilele capricii ale ființei. Cât despre copiii lui Cain, fructele deciziei sale și corpului său, aceștia se comportă chiar și mai malign, în plină furie existențială. Cain ucide odată și atât. Urmașul său, Lameh, merge chiar mai departe. Am ucis un om pentru rana mea și un tânăr pentru vânătaia mea, zice Lameh. Dacă pentru Cain răzbunarea va fi de 7 ori, apoi pentru Lameh va fi de 70 de ori cât 7. Tubal-Cain, făurar de unelte de aramă și de fier, se află, spune tradiția, la o distanță de 7 generații față de predecesorul său Cain, el fiind și primul meșteșugar de arme de luptă. Mai apoi, urmând cronologia afacerii, urmează potopul. Iar această înlănțuire narrativă nu este deloc întâmplătoare. Răul își face intrarea în lume prin intermediul conștiinței de sine. Truda la care Dumnezeu îl condamnă pe Adam este deja o pedeapsă suficient de mare. Problemele pe care Eva, ca orice femeie, le va avea la naștere, precum și dependența de soțul ei și acestea, reprezintă niște limitări cât se poate de grave. Ele trimit la acele tragedii implicite și adesea insuportabile, care țin de precaritate, privațiune, necesitate oarbă și condamnare la boală și moarte. Lucruri care definesc și îngenunchează, îngreunează existența omenească. Chiar și o persoană cutezătoare va ajunge să urască viața în momentul în care se va confrunta cu aceste neajunsuri. Totuși, din propria experiență, am învățat că ființele umane pot fi suficient de puternice pentru a tolera tragediile inerente ființei, fără să ezite, fără să predea armele și fără ceea ce ar fi și mai rău să devină niște persoane malefice. Am avut parte de dovezi pentru acest fapt în viața mea privată, la serviciu ca profesor, precum și în practica mea de psiholog clinician. Când vine vorba despre cutremure, inundații, sărăcie ori cancer, suntem destul de puternici ca să le facem față, însă răul omenesc adaugă o dimensiune cu totul nouă nefericirii lor acestei lumi. Acesta este și motivul pentru care sporirea conștiinței de sine, ideea tot mai clară a morții, respectiv cunoașterea binelui și răului, sunt prezentate în primele capitole din Facere.
și din vasta tradiție din jurul acestei istorii biblice. Ca un cataclism de proporții cosmice, răutatea umană deliberată poate să doboare chiar și un suflet care nu s-a lăsat clintit de alte tragedii ale existenței. Îmi amintesc cum am descoperit împreună cu ea, cu una dintre clientele mele de la cabinetul psihologic, trăise ani buni sub șocul stresului post-traumatic, de la tremuratul zilnic la spaimă și la o insomnie cronică provocat de expresia de pe chipul prietenului ei înfuriat și beat. Fața lui posomorât sugera dorința lui evidentă și deliberată de a-i face rău. Ea a fost mai naivă decât ar fi trebuit, fapt care a predispus-o la traumă, dar nu despre asta voiam să vorbesc, ci despre felul în care răul deliberat poate fi extrem de nociv și poate produce răni de durată, chiar și pentru oameni puternici. În fine, întrebarea este ce anume ne face să ne purtăm cu atâta răutate. Răutatea omenească nu vine doar din greutățile vieții și nici nu apare strict din cauza unor eșecuri sau unor dezamăgiri și ranchiune iminente și de înțeles după o serie de nereușite repetate. Dar ce se întâmplă atunci când nefericirile vieții sunt amplificate de refuzul constant al jertfelor aduse, chiar dacă aceste sacrificii nu sunt făcute cu prea multă tragere de inimă? O asemenea năpastă îl va transforma total și monstruos. Îi va transforma total și monstruos pe acei indivizi și va face să săvârșească lucruri rele cu bună știință. Ei nu vor mai fi în stare decât să aducă durere și suferință și pentru ei, dar și pentru ceilalți. Ei nu vor mai trăi decât pentru a face rău și a crea suferință. În acest fel, ia naștere un cerc cu adevărat vicios. La început avem sacrificiul care este săvârșit fără prea multă tragere de inimă. Apoi avem refuzul acestei jertfe, fie din partea lui Dumnezeu, fie din partea realității.